În episodul de azi ne propunem să demistificăm conceptul de apă alcalină. În episodul anterior am analizat și demontat teoriile false legate de apele minerale, iar acum vom explora în detaliu fenomenul apei alcaline, care a devenit extrem de populară și a inundat supermarketurile. Vom examina în profunzime acest subiect și vom descoperi dacă merită să investim în această variantă de apă. Salutări din Chicago, sunt Cipri Kaiser și vă spun bun venit pe canalul meu de YouTube, loc în care veți descoperi o mulțime de lucruri care vă pot schimba viața în bine. Așadar, abonați-vă pentru a primi postări noi în viitor. Este important să subliniem faptul că nu toate apele alcaline sunt create egal, iar procesul și tehnologia folosite pentru a alcaliniza apa au un impact major asupra rezultatelor și beneficiilor pe care le poate oferi. În mod obișnuit, oamenii cumpără apă alcalină din magazine fără să se informeze despre metoda folosită pentru alcalinizare. Aceștia încep să o consume așteptându-se să observe îmbunătățiri în sănătate. Însă, în următoarele minute vom explora de ce unele tipuri de apă alcalină pot fi ineficiente sau, mai rău, pot chiar dăuna sănătății. Vă rog să acordați atenție specială informațiilor pe care le voi oferi, deoarece interpretările parțiale sau scoase din context pot duce la înțelesuri greșite. De exemplu, cineva ar putea încheia acest videoclip chiar acum și ar putea concluziona greșit că am afirmat că apa alcalină poate fi dăunătoare, evitând-o în continuare. În primul rând, doresc să împart apele alcaline în cel puțin două categorii majore, fiecare cu propriile sale subcategorii. Prima categorie include apele alcaline obținute prin adăugarea de substanțe alcaline, iar subcategoriile sunt determinate în funcție de tipurile de substanțe adăugate pentru a alcaliniza aceste ape. Acest proces de alcalinizare se realizează prin adăugarea de substanțe precum hidroxid de calciu, carbonat de calciu, hidroxid de potasiu, bicarbonat de potasiu, oxid de magneziu, hidroxid de magneziu și bicarbonat de sodiu sau carbonat de sodiu, și acesta mai este cunoscut și sub denumirea de leșie în limba română sau sodă calcinată. Leșia este utilizată în apele municipale din America și din multe alte țări pentru a crește nivelul alcalinității apei. După tratamentul cu clor, apa devine acidă și corozivă. Pentru a preveni deteriorarea țevilor, se adaugă carbonat de sodiu, adică leșie, care ajută ca apa să atingă un pH neutru și să nu mai deterioreze țevile municipale și cele de la casele oamenilor. Însă, vă dați seama ce cocktail bombă iasă în urma acestei combinații de elemente în apă, cum este clorul, fluorul și leșia. Oamenii ajung să bea această apă sau, mai rău, o folosesc în supă, ceai, cafea, crezând că aceste substanțe dispar în mod magic prin fierbere. Într-un episod anterior am demonstrat și am măsurat cum, prin fierbere, aceste substanțe se concentrează, iar apa devine mai toxică, contrar cu ceea ce s-ar putea crede. Este crucial să fim conștienți de aceste aspecte atunci când ne decidem asupra sursei noastre de apă potabilă. Printre substanțele pe care le-am menționat se află și bicarbonatul de sodiu, pe care majoritatea dintre noi îl avem acasă și îl folosim ca și praf de copt. Aici, în America, este cunoscut sub denumirea de baking soda. Există o probabilitate mare să mergeți la magazin pentru a cumpăra apă alcalină și când citiți eticheta să descoperiți că este făcută cu bicarbonat de sodiu sau bicarbonat de potasiu. Însă, bicarbonatul de sodiu este deja disponibil acasă și doar 2 grame pot alcaliniza un pahar de apă, așa cum veți vedea în acest experiment. Avem apă distilată, care este ușor acidă, indicată de culoarea galbenă când adăugăm picăturile de turnesol, indicând un pH de aproximativ 6,5, adică un pH acid. Dacă adăugăm doar 2 grame de bicarbonat de sodiu, întreaga apă devine alcalină și își schimbă culoarea în albastru, indicând un pH de 8 conform tabelului. Acum să ne imaginăm că aceasta este apa alcalină cumpărată de la magazin și ea ajunge în stomac, iar în scop demonstrativ adăugăm doar 0,5 ml de acid citric, adică zeamă de lămâie. Ce vom observa că face această cantitate infimă de acid citric, care are un pH de 2 până la 3, similar cu sucul gastric. Ea va anula alcalinitatea apei și aceasta va deveni acidă cu un pH în jurul valorii de 6. Prin urmare, este important să fim conștienți că putem să ajungem să cheltuim bani inutil pe apă alcalină din magazine, deoarece aceasta devine acidă imediat ce este ingerată și în stomac ajunge în contact cu acidul clorhidric, care este de 1.000.000 de ori mai acid decât o apă alcalină cu pH-ul 8,5. Haideți să discutăm acum despre a doua metodă de alcalinizare, care implică hidrogenarea apei. Există mai multe moduri de a obține apă hidrogenată, dar aș dori să menționez doar 2 dintre cele mai utilizate metode. Una dintre ele implică utilizarea ionizatoarelor electronice
precum Aqua Geyser, pe care îl puteți găsi la un preț mult mai mic decât competitorii săi, însă cu o tehnologie mult mai avansată, adică un bun raport preț-calitate. Aparatul de făcut apă alcalină hidrogenată la domiciliu Aqua Geyser are prețuri foarte rezonabile, variind în funcție de model și numărul de plăci de electrolizare și este în general de 8 ori mai ieftin decât alte aparate de producere a apei alcaline, care adesea sunt vândute prin intermediul sistemului MLM, Multilevel Marketing, la prețuri exorbitante de $1000. Cu toate acestea, rezultatul final este același. Aqua Geyser elimină adausurile multiple comerciale care sunt tipice rețelelor MLM și furnizează apă cu un pH de până la 10.5, fără să adăugăm vreun chimical, ci doar apă pură. Acest aparat produce apă alcalină ionizată ce conține ion de hidroxil, OH-, care sunt ioni cu sarcină negativă, compuși dintr-un atom de oxigen și unul de hidrogen și, de asemenea, aceasta conține minunatul gaz de hidrogen molecular barbotat în apă, H2. Procesul de alcalinizare implică electroliza cu plăci de platină separate prin intermediul unei membrane ionice, care separă apa alcalină de cea acidă, adică apa ce conține molecule de hidrogen și ion de hidroxil, de apă bogată în oxigen, apă ce conține peroxid, în concentrații ce este drept mai reduse decât apa oxigenată de la farmacie, dar și acestea având proprietăți antibacteriene și antivirale dovedite. Filtrele din aparat sunt fabricate din bumbac natural cu cărbune activat multistratificat. Cu un astfel de aparat nu veți obține doar o apă alcalină obișnuită, ci o apă hidrogenată antioxidantă. Datorită proprietăților antioxidante puternice ale acestei ape, un obiect metalic plasat în această apă nu se va coroda, nu se va rugini. Ceea ce veți vedea în acest videoclip sunt bulele de hidrogen prezente în apa alcalină hidrogenată cu ajutorul acestui aparat Aqua Geyser. Dacă apropiem o flacără la ieșirea apei hidrogenate din acest aparat, vom auzi mici microexplozii ale hidrogenului. O altă metodă de alcalinizare a apei cu hidrogen implică utilizarea pilulelor de hidrogen care se pot dizolva în apă. Atât metoda ionizării electronice, cât și cea a pilulelor cu hidrogen sunt superioare din punct de vedere al beneficiilor față de alcalinizarea apei prin adăugarea de substanțe precum bicarbonați de sodiu și potasiu. Totuși, metoda producerii apei alcaline hidrogenate cu aparate precum Aqua Geyser instalate permanent în rețeaua de apă este cea mai economică opțiune. Pilulele de hidrogen reprezintă o alternativă mai costisitoare, dar pot fi și acestea benefice, în special pentru profesioniști precum șoferi de tiri, care nu pot transporta mașini de apă alcalină hidrogenată cu ei în timpul călătoriilor. Ar putea și aceștia să ia apă de la un aparat instalat acasă, însă după 3-4 zile, aceasta își va pierde semnificativ proprietățile. Hidrogenul reprezintă cea mai mică particulă și cea mai ușoară moleculă din univers, ceea ce îi permite să pătrundă în membrana celulară, în comparație cu mineralele care întâmpină dificultăți în a ajunge în interiorul celulei. Apa alcalină hidrogenată aduce multiple beneficii mitocondriei, în special prin reducerea stresului oxidativ datorită prezenței hidrogenului. Este important să discutăm despre capacitatea apei alcaline de a alcaliniza corpul și sângele. În primul rând, este crucial să remarcăm că apa alcalină din supermarketuri, obținută prin adăugarea diferitelor minerale, reacționează cu acidul gastric, care este de 1.000.000 de ori mai acid decât apa alcalină cu un pH de 8. Așadar, chiar dacă consumați o sticlă de 500 de ml de apă alcalină din comerț, făcută alcalină prin adăugarea de bicarbonat sau alte minerale, în momentul în care ajunge în stomac, acidul clorhidric din stomac va neutraliza această alcalinitate și apa, care a fost alcalină, va deveni acidă. Situația nu este aceeași cu apa alcalină hidrogenată obținută cu ajutorul aparatelor de alcalinizare ionică. Pentru a ilustra mai bine acest concept, am pregătit un alt experiment. Am 2 pahare mici cu apă distilată în care am adăugat picături de turnesol. Veți observa că întreaga culoare a apei distilate va fi galben-verzuie, indicând un pH de aproximativ 6,5. În paharul central avem apa alcalină produsă cu ajutorul aparatului Aqua Geyser, alcalinizată prin hidrogenare, iar în paharul din stânga avem apă de la robinet la care am adăugat o linguriță de bicarbonat de sodiu. Ambele pahare mari vor conține apă alcalină cu un pH de 9,5, dar una este obținută cu ajutorul hidrogenului, cea din centru, iar cealaltă din stânga prin adăugarea de bicarbonat.
Pentru a confirma că aceste ape sunt cu adevărat alcaline, vom adăuga câteva picături din această apă în apa acidă și veți observa că se vor schimba culorile în albastru, indicând transformarea apei distilate dintr-una acidă într-una alcalină. Observați calitatea apei și nuanța de violaceu intens dată de apa cu hidrogen, evidențiind că apa hidrogenată are o putere mult mai mare de alcalinizare în comparație cu apa alcalină obținută prin adăugarea de bicarbonat. Acum vom adăuga simultan zeamă de lămâie în ambele pahare și veți observa că apa obținută prin adăugarea de bicarbonat va reacționa cel mai puternic cu zeama de lămâie și exact la fel va face cu sucul gastric din stomac, pe care îl va neutraliza, în timp ce acidul din zeama de lămâie nu va provoca nicio reacție cu apa alcalină hidrogenată din paharul central, deoarece hidrogenul este un element foarte stabil și non-reactiv. Astfel că acidul gastric din stomac nu va anula potențialul hidrogenului și nici hidrogenul din apa alcalină nu va perturba sucul gastric, așa cum s-ar întâmpla în cazul apei alcaline din comerț, care este alcalinizată cu bicarbonat de potasiu, sodiu sau alte minerale. Sper că acest experiment să clarifice diferențele dintre apa alcalină produsă cu ajutorul hidrogenului și cea obținută prin alte metode, evidențiind stabilitatea și eficiența apei hidrogenate în menținerea proprietăților sale alcaline în fața acizilor și a substanțelor din stomac. De zeama de lămâie sau acidul clorhidric din stomac, ambele au un pH între 2 și 3, va anula alcalinitatea apei chiar și atunci când adăugăm doar 1 ml de substanță acidă și va produce o reacție, cum se poate observa, iar apa își va pierde proprietățile alcaline. Totuși, situația este cu totul diferită în cazul apei hidrogenate cu ajutorul aparatelor de alcalinizare ionice. Zeama de lămâie în apa alcalinizată cu hidrogen nu anulează milioanele de molecule de hidrogen prezente în apă. Această apă hidrogenată nu reacționează cu acidul gastric, așa cum se întâmplă cu apele alcaline din supermarket, care reacționează cu acidul gastric din cauza mineralelor bazice. Așadar, apa alcalină hidrogenată rămâne alcalină în continuare și stabilește un mediu intern echilibrat datorită moleculelor de hidrogen în ciuda acizilor din stomac. Aceste molecule vor ajunge în intestinul subțire, de unde vor fi absorbite. Acest lucru evidențiază avantajele distincte ale apei hidrogenate în menținerea alcalinității în organism, fără a fi perturbată de aciditatea gastrică, menținându-și astfel capacitatea de a furniza hidrogen în întreg organismul. Este bine să subliniem faptul că alcalinitatea sângelui este extrem de stabilă, cu valori între 7,35 și 7,45 și că aceste valori sunt menținute automat, în special prin intermediul sistemului respirator, al rinichilor și a fosfaților. Indiferent dacă consumăm apă alcalină sau lichide acide, pH-ul sângelui nu va ieși din acești parametri, deoarece organismul are mecanisme precise pentru a menține acest echilibru stabil. De asemenea, este corect să menționăm și că alcalinitatea urinei poate varia între 4,5 și 8, adică între acid și alcalin, și aceste valori sunt absolut normale. Dacă cineva sugerează că pH-ul urinei indică faptul că corpul este acid sau alcalin, aceasta este o afirmație total greșită. Cea mai precisă metodă de măsurare a pH-ului este prin recoltarea sângelui arterial, iar valorile normale se situează, cum am spus, între 7,35 și 7,45. Este important de menționat că dacă cineva testează pH-ul din vene sau din urină, în loc să testeze din artere, cum ar trebui, rezultatele nu vor fi relevante. Venele conțin sânge cu dioxid de carbon, iar valorile pH-ului acestuia vor fi complet eronate. Hidrogenul este un element extrem de stabil și puțin reactiv, motiv pentru care nu suferă nicio reacție chimică atunci când este expus acidului citric, care are un pH similar cu acidul gastric. Am conceput acest experiment pentru a clarifica în mod obiectiv concepția eronată a celor care cred că apa alcalină hidrogenată produsă cu ajutorul aparatelor electronice ar putea afecta aciditatea gastrică. Este o dovadă concretă a stabilității și a eficienței apei hidrogenate, care își păstrează proprietățile alcaline în ciuda adăugării unui acid asemănător cu cel din stomac. De fapt, chiar în mod contrar, s-a constatat că moleculele de hidrogen stimulează digestia și buna producție de acid clorhidric, ceea ce contribuie la o mai eficientă descompunere a alimentelor și la o absorbție ulterioară mult mai bună a nutrienților. Am discutat într-un episod precedent intitulat Refluxul gastric, aciditate gastrică, despre
modalitățile de a scăpa de refluxul gastric, o afecțiune de care suferă multe persoane. Și am arătat că refluxurile gastrice nu sunt cauzate de o concentrație prea mare de acid în stomac sau o cantitate excesivă de acid gastric, așa cum s-a crezut în trecut. Din contră, ele sunt rezultatul unei diluții prea mari a acidului gastric, fie datorită prezenței bacteriilor gen Helicobacter pylori, care produce un mediu alcalin pentru a se proteja, și pot apărea aceste situații și datorită consumului de zahăr și carbohidrați sau pot avea multe alte cauze pe care n-am să le mai amintesc acum. Însă un acid gastric slab în concentrație face ca mâncarea din stomac să nu fie descompusă rapid, ci să intre în fermentație sau să ajungă parțial digerată în intestinul subțire. Această fermentație duce la balonare și presiune în stomac, iar această presiune favorizează valva superioară a stomacului să se deschidă, fenomen care determină refularea presiunii din stomac prin supapa superioară, împingând odată cu gaze și microparticule de acid gastric diluat. Acestea produc senzația neplăcută de arsură pe esofag sau ceea ce este cunoscut sub numele de aciditate sau reflux gastric. Am suferit ani de zile de reflux gastric, iar din cauza lipsei de informare corectă cu privire la mecanismul care cauzează aceste probleme, am recurs, ca mulți alții, la medicamente inhibitoare ale pompei de protoni pentru a bloca producția de acid sau diferite medicamente care reduc aciditatea gastrică, sperând că acestea vor rezolva problema. Cu timpul, situația s-a agravat tot mai mult, pentru că adevărata soluție era să-mi cresc aciditatea gastrică prin suplimentarea cu pilule de acidol-pepsină, care nu este altceva decât acid clorhidric amestecat cu o enzimă gastrică numită pepsină. Odată ce mi-am crescut aciditatea gastrică, aceste probleme au dispărut complet. Prin urmare, nu încerc nici într-un fel să-mi reduc aciditatea gastrică folosind ape alcaline din comerț, obținute prin amestec de bicarbonați sau alte minerale cu apă. Dimpotrivă, încerc să mențin acidul gastric la un nivel concentrat, așa cum îl au copiii. Odată cu înaintarea în vârstă, concentrația acidului gastric scade, ceea ce duce la probleme în absorbția vitaminelor, a mineralelor și a nutrienților din cauza secreției gastrice slabe. Din anul 2019 am început să utilizez mașina de apă alcalină Aquageyser. Dr. Shigeo Ota, un cercetător japonez care a studiat celulele umane și mitocondriile timp de peste 40 de ani, a descoperit beneficiile pe care hidrogenul le poate produce bunei funcționări celulare. Studiile sale s-au concentrat asupra mitocondriilor care produc energia și reglează stresul oxidativ. În cadrul cercetărilor sale a observat că hidrogenul are un efect pozitiv asupra stresului oxidativ și a funcționării celulare în general. Spunea el că hidrogenul, datorită dimensiunilor sale extrem de mici, are capacitatea de a penetra cu ușurință orice celulă din corp. În prezent, multe companii produc pilule de hidrogen care, atunci când sunt dizolvate în apă, generează hidrogen, transformând apa într-un super antioxidant. Hidrogenul poate traversa membrana celulară formată din lipide datorită stabilității, inerției, dimensiunii mici și a lipsei de reactivitate. Datorită acestei abilități de a penetra cu ușurință membrana celulară, hidrogenul se situează în topul celor mai puternici antioxidanți. Acesta este motivul pentru care apa alcalină hidrogenată este considerată una dintre cele mai sănătoase surse de antioxidanți. Ea este obținută doar din apă pură, fără adăugarea altor elemente care ar limita cantitatea zilnică maximă ce poate fi consumată. De exemplu, cafeaua poate fi un bun candidat ca antioxidant eficient, însă o putem consuma în cantități mici, deoarece poate dăuna sănătății. În schimb, putem consuma cu ușurință 2 litri, 3 litri, 4 litri de apă hidrogenată pe zi, beneficiind astfel la maxim de proprietățile sale antioxidante. Alte substanțe considerate antioxidanți puternici, în multe cazuri, nu reușesc să penetreze membrana celulară la fel de eficient precum hidrogenul și rămân în spațiul extracelular, astfel încât celulele nu beneficiază de efectul lor antioxidant. Potrivit specialiștilor japonezi, efectul energizant al suplimentării cu apă hidrogenată poate fi resimțit în aproximativ 10 minute. Cercetările și testele medicale au demonstrat îmbunătățirea circulației sanguine prin consumul de apă hidrogenată. În experimente, temperatura palmelor a crescut în 10 minute după consumul apei cu hidrogen. Această măsurătoare a fost aleasă pentru că persoanele cu circulație periferică slabă au de obicei mâinile și picioarele reci.
Hidrogenul reglează expresia genelor de ADN, ceea ce contribuie la îmbunătățirea stării de sănătate. Studiile realizate de medicii japonezi alături de dr. Shigeo Ota au arătat că efectele pozitive ale consumului de apă cu hidrogen persistă chiar și după eliminarea hidrogenului din organism. Chiar și la o zi după consumul apei cu hidrogen, celulele continuă să beneficieze de îmbunătățirile aduse de hidrogen mitocondriei, iar nivelul stresului oxidativ rămâne în continuare scăzut. Aceasta reprezintă una dintre cele mai remarcabile descoperiri legate de consumul de apă hidrogenată. După cum puteți observa, mașina pe care eu o folosesc produce apă alcalină cu nivel de minus 650 de antioxidanți. În comparație, cel verde, care este considerat a fi un super antioxidant, are un nivel de antioxidanți de doar minus 100 până la minus 400 ORP. Cu toate acestea, nu putem consuma cantități mari zilnic din acest ceai, la fel cum putem face cu apa alcalină hidrogenată. Acest lucru se datorează conținutului de cofeină din ceaiul verde și din multe alte ceaiuri care, în cantități mari, pot provoca tulburări de sănătate. Până în prezent există peste 1000 de studii care atribuie beneficii aduse sănătății de consumul apei hidrogenate. Cu câteva săptămâni în urmă, cineva mi-a trimis un videoclip de pe canalul unui renumit YouTuber chiropractician american, al cărui nume nu am să-l menționez, dar este destul de faimos în mediul online. Acesta nu este medic, ci este chiropractician. În acel videoclip, el spunea că apa alcalină ionizată reduce drastic acidul gastric. Așa cum am explicat mai sus și cum a afirmat și doctorul japonez Shigeo Ota, apele hidrogenate nu afectează secreția acidului gastric, ci determină doar o scădere temporară nesemnificativă a acidului gastric, care în câteva minute revine la normal. Dintre toate apele alcaline disponibile pentru consum, apa cu hidrogen este cea mai benefică și are cel mai scăzut grad de reactivitate cu acidul gastric. De asemenea, este cea mai curată, deoarece este efectiv apă pură, filtrată, având hidrogen, elemente cu care corpul nostru interacționează zilnic în mod constant și natural. Un alt beneficiu minunat descoperit pe care îl aduce apa hidrogenată este capacitatea de a reduce rezistența la insulină și de a ajuta în lupta împotriva sindromului metabolic. Aceste beneficii semnificative pentru sănătate subliniază importanța consumului regulat de apă hidrogenată pentru îmbunătățirea sănătății generale și pentru prevenirea unor afecțiuni cronice. Apa hidrogenată pare să ofere o serie de beneficii semnificative pentru sănătate. Studiile indică faptul că aceasta poate contribui la reducerea colesterolului din sânge și la ameliorarea simptomelor artritei reumatoide și a inflamațiilor în general. De asemenea, se pare că asigură un suport împotriva bolii Parkinson și protejează membrana mitocondriei împotriva distrugerii cauzate de stresul oxidativ. Cercetătorii în domeniul longevității se concentrează în studiile lor tot mai mult pe sănătatea mitocondriei, acea microfabrică celulară ce produce energia, deoarece având mitocondriile sănătoase și având o bună funcționare a lor, acestea pot influența pozitiv nivelul de energie și starea generală de sănătate a organismului. Apa hidrogenată îmbunătățește de asemenea performanța sportivă, accelerează vindecarea rănilor și îmbunătățește circulația sanguină. Studiile au arătat că apa hidrogenată poate îmbunătăți flora bacteriană intestinală, lucru extrem de important pentru sănătate. De exemplu, un studiu făcut pe atleți a arătat cum apa hidrogenată a redus acizii grași cu lanț scurt. În plus, un alt studiu realizat pe jucătorii de fotbal din Suzhou, China, a constatat că consumul de apă hidrogenată a îmbunătățit flora bacteriană intestinală sănătoasă. Studiile efectuate pe sportivi au indicat că apa hidrogenată reduce durerile musculare după antrenamente prin eliminarea acidului lactic. Consumul constant de apă hidrogenată pare să regleze mecanismele de protecție împotriva stresului oxidativ și să ofere și alte beneficii, cum ar fi efectul antialergic și antiapoptotic și antiinflamator, precum și stimularea metabolismului. Este important de menționat faptul că aceste beneficii nu sunt prezente în apa alcalină din comerț, care este obținută prin adăugarea de substanțe pe care le-am amintit și care nu au aceste proprietăți antioxidante ale apei hidrogenate. Mai mult decât atât, apa alcalină din comerț are deseori proprietăți oxidante și poate oxida metale într-un timp mai scurt comparativ cu apa de la robinet. În contrast, apa hidrogenată menține metalul neoxidat datorită
puternicilor sale proprietăți antioxidante. Apa hidrogenată poate fi folosită pentru a prepara ceai rece, deoarece aceasta este o apă structurată, iar milioanele de molecule de hidrogen pătrund ușor în plantele uscate de ceai. Acest lucru permite obținerea unui ceai cu miros, gust, aromă și culoare, similar cu cel preparat cu apă fierbinte, dar fără procesul destructiv al fierberii. De exemplu, ceaiul verde preparat cu apă hidrogenată rece este mult mai superior celui preparat cu apă fierbinte, deoarece conservă compușii naturali din plante într-o formă pură și mai benefică pentru sănătate. Un alt mare avantaj al acestor aparate este faptul că acestea nu se limitează la producerea de apă hidrogenată și fac și apă oxigenată. Ele pot produce atât apă alcalină cu 3 nivele, cât și apă acidă cu 2 nivele. Una din acestea fiind numită beauty water, adică apă de înfrumusețare, care are un pH identic cu pH-ul pielii, lucru care favorizează o hidratare rapidă a pielii. Dacă această apă este pusă într-un pulverizator și se sprează pe mâini și pe față, veți constata că pielea devine super hidratată în doar 3 minute, ca și cum ați fi folosit cine știe ce toner scump de la știu eu ce companie pe care ați dat o mulțime de bani. Produce și apă oxigenată, care este bună pentru dezinfectare, curățat și făcut galgară, mai ales când aveți infecții în gât, pentru că omoară bacteriile fără să conțină ceva chimicale. Cu astfel de mașină îmi produc câtă apă vreau zilnic, fie alcalină pentru consum, fie superalcalină pentru ceai, cafea sau pentru supe și ciorbe, pentru că această apă, datorită hidrogenului, ajută la extragerea substanțelor din legumele puse în mâncare. De asemenea, în apa cu pH de peste 10 este indicat să punem fructe precum smeură, căpșuni, afine cumpărate din comerț și salate și roșii, pe care această apă superalcalină cu pH de peste 10 spală uleiurile care au fost mixate cu pesticide în agricultură. Dacă veți pune roșii din comerț care au fost stropite și le lăsați 10 minute în această apă, veți observa că apa se va colora, pentru că apa alcalină acționează ca un săpun sau ca un detergent, care de asemenea sunt alcaline. Nu doar atât, am măsurat nivelul de antioxidanți din roșie înainte de a fi pusă în apa hidrogenată și după 10 minute după ce roșiile au stat în apa hidrogenată. Și hidrogenul care a penetrat cu ușurință coaja roșilor a făcut ca roșiile să devină super antioxidante, lucru constatat cu sonda de măsurare a antioxidanților. Și toate aceste beneficii le am la un preț de sub 1 cent pe litru de apă alcalină hidrogenată sau oxigenată acidă. Așadar, întrebarea pe care mi-am pus-o a fost: pentru ce să mai dăm în mod constant bani pe apă stătută și învechită în sticle de plastic toxic de la magazine, când putem să ne producem acasă propria apă proaspăt filtrată prin filtre de calitate și să avem posibilitatea să o transformăm în apă alcalină de la pH de 7, 7,25 până la un pH de 10,5, dar nu doar atât, ci să producem diferite nivele de apă acidă. Noi, de când ne-am luat aparatul de apă alcalină, am produs și am consumat peste 15.000 de litri de apă filtrată alcalină hidrogenată de la acest aparat în ultimii 4 ani. Știu cu precizie pentru că aparatul AquaGeyser are litrometru. Beneficiile aduse de aceste aparate sunt cu adevărat impresionante. Ele nu se limitează doar la producerea apei hidrogenate, ci pot oferi și alte tipuri de apă pentru diverse scopuri. Una dintre caracteristicile remarcabile ale acestor aparate este capacitatea de a produce apă alcalină cu diferite niveluri de pH, precum și apă acidă, inclusiv apă de înfrumusețare cu pH-ul identic cu al pielii, favorizând hidratarea rapidă a pielii. La noi în Statele Unite, când vorbim despre apă alcalină vândută în comerț, un preț decent la magazine este de 30 de cenți pentru o sticlă de jumătate de litru, dacă este cumpărată angro, adică 60 de cenți pe litru. Aceasta este o apă veche stătută de luni de zile în sticle de plastic toxice. În videoul meu intitulat Ce apă să bem, pe care vă invit să-l urmăriți dacă nu l-ați văzut până acum, cercetătorii canadieni
de la 2 universități au testat apă din 10 de sticle de plastic de la diferite companii și au descoperit că absolut toate conțineau fibre de masă plastică și alte substanțe toxice provenite de la producția de sticle de plastic și de la o proastă filtrare industrială. Acum, făcând un calcul simplu, dacă aș fi cumpărat apă alcalină din comerț obținută prin adăugare de bicarbonat sau alte substanțe, aș fi plătit 60 de cenți pe litru și aș fi ajuns să cheltuiesc $9.000 pentru cei 15.000 de litri de apă alcalină pe care i-am consumat împreună cu familia de la acest aparat în ultimii 4 ani. Chiar dacă aș fi găsit undeva apă alcalină la super ofertă și aș fi plătit doar 15 cenți pe sticlă, adică aproximativ $3 pe o cutie de 24 de sticle, tot aș fi cheltuit minim $4.500 pe apă alcalină stătută și de proastă calitate de la magazin. O mașină de apă hidrogenată alcalină Aquageyser costă între $320 și $590 în funcție de model și pe noi aceasta ne-a ajutat să economisim $1.000 în ultimii 4 ani. Chiar dacă aș fi cumpărat un aparat nou în fiecare an, tot aș fi economisit $1.000 în comparație cu achiziționarea unei ape alcaline din magazin și, sincer, chiar în comparație cu apa plată filtrată de la magazin, cu un astfel de aparat se economisește în America aproximativ $1.500 pe an în cazul unei familii cu 4 membri. Dacă cineva din anumite considerente pur și simplu nu vrea să beneficieze de hidrogenul din această apă alcalină, va putea să folosească setarea de apă filtrată și tot va economisi o grămadă de bani anual și se va elibera de grija mersului constant la magazin după apă, transport, depozitare și așa mai departe și folosirea unei ape învechite puse în sticle de plastic toxic ca șamponul. Măcar dacă am cumpăra apă de izvor curat de munte, îmbuteliată în sticle de sticlă, ar fi ceva, dar în plastic nu este absolut deloc sănătos. Mai devreme sau mai târziu, consumul de apă din sticle de plastic poate duce la deleglări hormonale, deoarece acesta eliberează în mod constant reziduri în apă, iar unul dintre acestea este o formă de estrogen sintetic care perturbă balanța sistemului endocrin. Acum, întrebarea este, bine, dar de ce nu se vinde apă alcalină hidrogenată în magazine? Dragilor, nu se vinde pentru că apa hidrogenată nu poate să rămână în această stare luni de zile pe rafturile magazinelor, ci își pierde această proprietate. După 4-5 zile, această apă devine normală, având un pH de 7, adică neutru. Acesta este motivul pentru care producătorii nu o pot îmbutelia, deoarece până să fie transportată și pusă pe rafturile magazinelor, cel mai probabil și-ar pierde aceste proprietăți. Și sucurile naturale proaspăt stoarse au cel mai mare nivel de antioxidanți în primele 15 minute după ce a fost stors, însă după câteva ore, sucul își pierde beneficiile în cea mai mare parte. Am să las un link în descrierea acestui video și de asemenea la comentarii cu website-ul de unde cei care locuiesc în Statele Unite și Canada pot comanda o astfel de mașină de apă alcalină Aquageyser la un preț rezonabil. Există mai multe modele similare, însă aceasta este varianta cu 7 plăci mari de alcalinizare cu platină, nu varianta cu 3 sau cu 5 și este certificată și de Comunitatea Europeană. De asemenea, funcționează atât la 120 de volți în America, cât și la 220 de volți în Europa. Mai sunt și alte companii care produc astfel de aparate de apă alcalină și dacă le găsiți la un preț convenabil, cred că merită, deoarece, pe lângă îmbunătățirea sănătății prin consumul de apă hidrogenată, acestea vă economisesc $1.000 anual. Japonezii le folosesc de peste 20 de ani cu succes. De asemenea, am să adaug și linkuri către studii medicale referitoare la beneficiile apei hidrogenate. Vă mulțumesc pentru atenție, răbdare, comentarii, likes. Nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă nu sunteți încă abonați și să lăsați comentarii cu sugestii, descoperiri și lucruri ce v-ar interesa să le abordez în emisiuni viitoare. Vă salut și Dumnezeu să vă țină sănătoși, dragilor. Pe curând!